ce pedepsește o persoană narcisistă prin tăcerea, acel silent treatment la care te supune partenerul sau partenera narcisistă și m-a rugat cineva în privat să vorbesc pe subiectul ăsta cumva mai profund, să explic ce se află în spatele acestui comportament al narcisistului, dar și ce se întâmplă cu tine ca persoană care te afli într-o astfel de dinamică. Probabil că scenariul îți este familiar. Ești cu persoana asta de câteva săptămâni, relativ recent. Sunteți ok în mare parte, mai sunt unele conflicte, așa, foarte puțin, dar tu, în orice caz, ai impresia că lucrurile sunt ok. Vorbești cu omul ăsta, faceți lucruri împreună, împărtășiți lucruri. La un moment dat, partenerul narcisist, partenera narcisistă se distanțează, dispare, nu mai dă semne, nu te mai caută, nu îți mai scrie. Tu, firește, ai impresia că ești într-o relație normală și vrei să înțelegi ce se întâmplă, de ce nu comunică cu tine, de ce tace, de ce această tăcere, ce ai făcut greșit, cu ce l-ai deranjat, cu ce ai supărat-o. Ca orice om normal, ca orice adult matur, vrei să înțelegi ce se întâmplă acolo. Astfel că insiști, ceri explicații, ești blocat de cele mai multe ori. La un moment dat, ajungeți cumva să mai vorbiți, îți răspunde, îți face o favoare răspunzându-ți. Și, în timp ce vorbiți, îți explică practic care e vina ta, te învinovățește pe tine de această lipsă, de această tăcere, de fapt, de această pedeapsă pe care ți-a aplicat-o. De cumva ajungi să îi dai dreptate, ajungi chiar să-și ceri tu scuze pentru comportamentul său, pentru cum l-ai rănit pe narcisist, de a trebuit el să se distanțeze, să se îndepărteze. După care lucrurile revin la normal și narcisista se comportă ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat între voi. Poți chiar să crezi că asta a fost o întâmplare izolată, ați discutat sau rezolvat lucrurile, nu vei mai trece prin așa ceva, doar că vei mai trece prin așa ceva încă o dată, încă de 2 ori, încă de 3 ori, dacă ai suportabilitate mare. Ce nu știi tu este că ceea ce se întâmplă este de fapt un script aproape, este felul prin care partenerul narcisist își exercită controlul asupra ta și felul prin care el își reglează puterea în relație cu tine. Apelează la această tactică în momentul în care tu ai ieșit din rolul în care erai, nu știai că ești în acel rol, acela de a-l coregula pe el, de a-i regla lui emoțiile, acela de a-l valida, de a-i servi, de a-l ține pe un piedestal, de a-l face să se simtă bine cu el. Rolul tău de supply, tu nu știi că ai acest rol, dar în momentul în care tu nu te mai comporți exact la fel, poate că ai un pic de gândire critică, poate că nu-i mai răspunzi exact la fel, poate că ai și tu niște nevoi pe care ți le comunici, poate că ceri și tu un pic mai mult. În momentul în care tu faci asta, tu ai ieșit dintr-un script, tu ai ieșit din ceea ce așteaptă narcisistul de la tine. Și când se întâmplă lucrul ăsta, acolo se întâmplă un dezechilibru de putere din punctul de vedere al narcisistului pe care el vrea să-l regleze. Ce face? Începe să se distanțeze, începe să joace acest teatru ieftin, începe să facă pe victima, începe să proiecteze pe tine, să te destabilizeze, să îți inducă ideea că îl poți pierde, că este prețios, că este prețioasă, să te facă să vii tu înspre ea sau înspre el. Adică să îți corectezi comportamentul și să redevii persoana care ai fost, de care are nevoie, acel supply perfect. Tu firește că îți dorești să se întâmple lucrul ăsta pentru că tu ai acea imagine despre narcisist pe care ți-a creat-o la început, acea imagine perfectă, acea imagine ideală. Nu vrei această respingere, nu vrei această distanță, astfel că începi încet să reintri în acel rol. Pentru că mesajul acestui silent treatment este acela că dacă nu te comporți cum vreau eu, dacă nu faci ce zic eu, dacă nu ești cum am eu nevoie, am închis robinetul iubirii, am închis robinetul atenției, m-am îndepărtat de tine, iar tu ai nevoie de mine pentru că până în punctul ăsta a avut grijă narcisistul sau narcisista să te bombardeze cu iubire suficient de mult încât să vrei să ai în continuare parte de acea iubire. Firește că pe un narcisist îl validează și îl face să se simtă din nou în putere și în control asupra ta, putere în relația cu tine, atunci când te vede că tu ești disperat, când tu ai face orice să primești iar atenție și iubirea lui. Ce face în felul ăsta? Te condiționează să fii on your best behavior, pentru că ți-ai inoculat încet că dacă nu te porți frumos, uite ce se întâmplă. Eu te ignor, pe tine te doare, tu îți ajustezi comportamentul ca să nu te mai doară ca eu să mă întorc la tine, iar când tu te conformezi, eu, narcisistul, te primesc pe tine înapoi, eu sunt băiat bun, eu mai las de la mine, știu că tu ești în creștere, știu că ai potențial mare, dar știu că poți fi versiunea ta perfectă de care eu am nevoie.
Tu ca empat vrei să fii versiunea aia perfectă de care narcisistul are nevoie, pentru că deja în faza asta tu ai început să te reduci pe tine, să fii iarăși fată bună, să servești, să fii bărbatul care satisface toate nevoile și dorințele narcisistei și așa mai departe. Aici s-a creat acea dependență emoțională. Și mai important decât a înțelege comportamentul narcisistului este să înțelegi de ce te doare pe tine atât de tare, ce se întâmplă cu tine de reacționezi așa, pentru că în mod normal, într-o relație echilibrată, dacă partenerul tău te tratează cu tăcere, și atenție, nu vorbesc de situațiile în care un partener are nevoie de distanță, să se îndepărteze puțin de conflict, de situația tensionată, ca să se liniștească, ca să-și pună ordine în gânduri și așa mai departe și după aia să vă reuniți și să discutați despre ce s-a întâmplat. Un narcisist în niciun caz nu își va asuma ceea ce s-a întâmplat între voi, va dispărea, te va ignora, după care va reveni ca și cum nu s-a întâmplat nimic, eventual are grijă să te facă pe tine să crezi că din vina ta se întâmplă toate lucrurile astea. Acum, în mod normal, dacă ești o persoană conștientă de propriile răni, dacă ai mai trecut prin experiențe similare, ai lucrat la tine, ai făcut ceva terapie, îți cunoști rana de abandon, de exemplu, tu nu ai acceptat din prima un astfel de comportament. Nu ai accepta un partener care nu comunică despre ce s-a întâmplat, care dispare pentru câteva zile și după aia se întoarce așa ca din senin. Nu ai accepta așa ceva. În orice caz ai reacționa. În orice caz nu l-ai lăsat pe partenerul tău să scape ușor. Unui narcisist îi accepti lucrurile astea și îi găsești justificări. De ce se întâmplă asta? Pentru că, din nou, rana este în tine. Ți este familiar, poate chiar din copilărie să existe certuri, scandaluri și după aia să-ți vezi părinții că se apucă să-și vorbească chiar la masă așa din senin, fără să fi auzit vreo discuție de împăcare. Și poate că și tu cu mama ta ai avut aceeași relație, poate că și cu tatăl tău s-a întâmplat la fel, adică tiparul deja îți este familiar, de aia îl accepti. Apoi, când partenerul dispare, dacă tu ai această rană emoțională a abandonului, sistemul tău nervos înțelege nu că partenerul a plecat, că există un pic de tăcere între voi, ci că tu ai fost părăsit sau părăsită și firește că te panichezi și începi să simți lipsa de iubire, începi să simți respingerea, să te gândești că nu meriți, să te gândești că tu nu poți fi iubit sau iubită, adică se reactivează toate credințele din traumă, toate convingerile pe care ți le-ai format despre tine din cauza acestei răni de abandon și frici de singurătate. Și când îți este trigăruit abandonul, tu începi să te îndoiești de tine, începi să îți invalidezi singur emoțiile, începi să pui mai mult preț pe ceea ce zice celălalt, să-i dai dreptate celuilalt și te deconectezi de tine.